Salutare lume! Acesta este un... Stați! Acesta este un nou joc pe canal. Hai să începem. Și cred că știți deja despre ce e vorba. Opa! Stai ca să am noroc. Ce naiba, mă? Stați un pic. Du-l naiba. Așa. Bam. Stai, se vede bine? Ia. Se vede. Ce naiba? Hai, mă. Ia uită-te. Ei! Gata. Hai. Acum se vede. Se vede. Da, mă. Hai, dată. În curse o să cam tac. Că trebuie să fiu foarte concentrat. Hai. Ahu. Stați! Am uitat ceva. Ăsta cred. Așa. Și... hai! Aoleu, stați! Stați! Nu luați o viteză! Nu-i corect! Da. Acum e corect. Au! Aoleu! Ce se băgă la mine! Mă fia naibii tu! Da, fix în el, frate! Nu! Ce naiba, de-te cu ele stradă. Ia naiba. Hai de șucalea. Ia uite, mă. Du-te naiba. De nesimțit. Te iau normal că te iau. Pe locul 1. Întotdeauna pe locul 1, întotdeauna pe locul 1. Da?
de o melodie. Revoluția îngerilor! Nu, stai pe loc, via naibii. Stați. Oh, băgam iași să-mi bag eu ceva. Revin imediat după ce termin cursa. Motherfucker, i-am făcut pe toți. Hai că se vede. Mi-aleg eu mașina. Ouch, that is seriously weak, dude. Come here to find the latest races. The race... Am 1500 de bănuți. Wanna look cool? Even your car can look good if you custom. Taci mă din gură. Stock rims just don't cut it. Dă la roți. Că nu mă interesează acesta. Cam totdeauna. There's a wide selection of visual upgrades here that can turn your car. Bagă! Bagă! Mi-a mai rămas. Nu, ceva de chiar 500. Băi. Ui, boss. Zero bănuți. Stai. Nu. Dă-i înapoi, dă-i. Hai să vopsi mașinuța asta. Păi mă, ce frumoasă e! Roți. Bum. Spoiler. Albul este foarte bine. Alb. Să vedem cine mai are o mașină ca a mea, mă. Ia ce roți are.